Hei, bună dimineața, prieteni! Este ora 3:20 și eu abia m-am trezit. Astăzi m-am hotărât să fac un vlog cum petrec eu o zi în carantină, adică o zi în casă, pentru că afară nu prea putem să ieșim din cauza virusului, coronavirus. O să vorbim mai mult despre coronavirus în acest video, pentru că toată lumea vorbește despre asta, așa că de ce să nu vorbesc și eu? În primul rând trebuie să știți că m-am trezit lângă Pușoc, care nu mă lasă în pace dacă vreau să pun mâna pe el. Și lângă Mia. Ei! Mia! Ok. Trebuie să merg la magazin după lapte, dar Pușoc să duce înainte. Ok, au plecat. Trebuie să mă ridic din pat, dar mi este foarte lene. Dar o să mă ridic din pat și o să merg la magazin să cumpăr lapte ca să facem paste cu lapte sau vedem ceva de mâncare. După cum vedeți, eu nu sunt în cameră la mine, dar eu zic să ne mutăm în cameră la mine pentru că astăzi am dormit cu tata. Hai să ne mutăm în cameră la mine. Aoleu, ce milene. Am ajuns în cameră la mine. Eu m-am ales în ce o să mă îmbrac astăzi. Da, asta este o simplă cremă. O să îmi pun brățara clubului Generației Z, o să mă dau cu un ruj, o să-mi pun aceste chestii la gât, aceste chestii în păr. Maybe. O să-mi pun această curea la acești pantaloni și acest tricou și deja o să vedem în ce geac o să merg. Așa că haideți să mă schimb. Eu m-am schimbat, după cum vedeți, în acești pantaloni. Deci, în acești pantaloni m-am schimbat. În acest tricou mi-am pus aceste lanțuri la gât. Și deja urmează să-mi fac părul și să mă machiez puțin. Să-mi pun masca și să merg după lapte și după ce mai am de cumpărat de la magazin. Așa că haideți mai repede să ne pregătim că mor de foame. Acel moment când încep să fac și eu un vlog despre cum e să stai în carantină din cauza coronavirus, m-am apucat să fac TikTok-uri. Am făcut 1, 2, 3, 4, 5 TikTok-uri. Așa că puteți să intrați cu toții pe contul meu de TikTok, să-mi dați follow acolo. Așa, pentru că am postat foarte multe TikTok-uri, puteți să mergeți să le vedeți. Eu merg să cumpăr lapte, să-mi cumpăr ceva pastile pentru că mă doare puțin gâtul. Din cauza că... mi foame. Ok, deci toată familia mă așteaptă pe mine să mă duc după lapte și eu deja de 2 ore n-am fost nicăieri, n-am mâncat absolut nimic, deja este ora 5, deci trebuie neapărat să ies din casă. Trebuie să-mi caut masca, pentru că am pus-o la spălat, am dezinfectat-o. Trebuie să o caut ca să mă pun, să merg și eu afară. Și dezinfectantul să-l iau la mine. Așa că, haideți să mergem. Înainte să ies afară, vreau, stați un pic, vreau să vă arăt ce face mama aici. Haideți să vă arăt. Așa, vai, face o zeamă foarte, foarte, foarte bună, care arată foarte bine, vai, abia știu să mănânc. Așa, și pe lângă asta, haideți să vedem și pastele. Acolo sunt pastele gata, care așteaptă să aducem noi laptele. Mama, aștept să aducem lapte? Da. Să aduc eu lapte. Așa, înainte să ies afară, o să-mi dezinfectez masca. Super. Și mâinile. Stai, că trebuie cu asta să fac TikTok. Oleu, deci nu pot să cred. E așa de greu când faci TikTok-uri, postezi pe Instagram și faci toate chestiile astea deodată. Și trebuie plus la asta să mai faci și TikTok și vlog și Doamne ferește. Haideți să fac repede un TikTok, după aia sigur ieșim. Ia uitați-vă, Iuliana e încălțată. Da, pentru că am făcut TikTok, am spus, deci dați-mi follow pe TikTok. Da, pe TikTok am făcut mai multe TikTok-uri, ia uitați-vă ce am eu la mână. Pentru că mi-am pregătit un outfit care îmi place foarte mult astăzi. Ta-dam, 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 ta-da-da-da-tam.
Ador ghetele acestea. Deci îmi plac toate chestiile care arată foarte mare. Dar, doamne, îmi plac chestiile cu platforma, adică încălțăminte cu platformă. Și cel mai bine se potrivește brățara clubului Generației Z, după cum vedeți. Ea se potrivește cel mai bine acestui outfit. Deci așteptați să fac repede un TikTok, după aia plecăm. Stinge că mai mi-e rușine deja. Vreau să ies eu din casă și uitați-vă ce face tata aici. Tata doarme cu Mia. De fapt, Mia doarme cu tata. Cum? De ce? Explicați-mi. Mia! Să-ți fie rușine! Eu o să-mi pun masca și o să-l conving pe tata să mă ducă el cu mașina, pentru că ăla cu mașina. Nu, că o să fiu prea horror. Mă duc cu mască și așa. Până la urmă pe mine o să mă ducă tata până la magazin, pentru că Ana este ocupată, o ajută pe mama și nu vrea să meargă cu mine și eu nu vreau să merg singură. Așa că tata o să mă ducă până la magazin. Bună ziua! O să mergem și la farmacie să cumpărăm măști și să cumpărăm ceva de mâncare. Și de seară o să comandăm sushi. Este foarte greu să stai în carantină cu coronavirus, dar o să trecem și peste asta. La final de vlog o să vorbim mai mult despre acest virus, dar până atunci o să vă arăt ce facem noi cât stăm în carantină, pentru că nu putem să ieșim nicăieri. Aoleu! Tocmai ce am ajuns în magazin, o să mergem să intrăm în magazin, să cumpărăm ce avem de cumpărat și o să vă arătăm ce se întâmplă în magazin, să vedem dacă este gol sau este plin, pentru că la noi în Moldova eu am văzut până când doar 2 persoane cu măști, în rest n-am mai văzut pe nimeni. Nici tata nu-i cu mască, așa că trebuie neapărat să mergem la farmacie să cumpărăm mai multe măști. După cum vedeți, magazinul nu este foarte gol. Deci mai sunt oameni în magazin, noi va trebui să mergem aici cu mască neapărat, ca să nu ne infectăm dacă a mai fost cineva în magazin care era infectat. Pentru că, după cum am văzut deja, pe zi ce trece apar tot mai multe... Dar mă filmez pe mine! Așa, da, mi-a interzis să filmez, dar după aia am mai vorbit cu domnul și m-a lăsat să filmez. Bună ziua! După cum vedeți, este aproape gol aici în magazin. Sunt foarte puține chestii în magazin, uitați-vă, este aproape gol, nu pot să cred, doamne. Deci tocmai mi-am dat seama că trebuie să cumpărăm mai multă mâncare, pentru că este cam gol în magazin, doamne. Încă nu s-a terminat cu toată mâncarea, dar cam s-a terminat, unele chestii s-au terminat. Pâine, după cum vedeți, mai este, dar este foarte puțină. Gen, vorbesc foarte serios, este foarte puțină, este doar în partea aia. Am făcut cumpărături, acum o să mergem la farmacie. Camera se descarcă, așa că o să filmez foarte puțin. Am ajuns acasă, nu am putut să filmez pentru că mi s-a descărcat camera, dar e ok. Să știți că am fost deja în vreo 3 farmacii, ba nu, am fost în 4 farmacii, plus la asta trebuia să stau la rând, pentru că se intra doar câte unul în farmacie, nu lăsau mai multe persoane să intre în farmacie, se lăsau doar câte o persoană să intre în farmacie. Am întrebat dacă au măști la toate 4 farmacii și au zis că nu au măști, așa că o să continui să folosesc această mască. Mi-am luat niște vitamine, mi-am luat câteva vitamine, vitamina C, care este foarte bună. Va trebui să beau câte o pastilă în fiecare zi, este totul foarte ok. Eu am grijă de mine, sper și voi să aveți grijă de voi. Eu am ajuns acasă, pentru cei care încă nu știu. Și noi cu toții ne-am așezat deja la masă să mâncăm. Mămica, mulțumim foarte mult pentru mâncare. Ia uitați-vă, zeamă. N-am mai reușit să mâncăm noi paste cu lapte. Paste cu lapte. N-am mai... Nu este responsabilă. Exact, și eu astăzi n-am mâncat nimic, deci nu vine să cred. A recunoscut, a recunoscut! E foarte greu cu virusul ăsta, pentru că n-ai timp de nimic. Te scoli la orice oră, nu... Nașpa, ești foarte lenoasă din cauza acestui virus. Ia să vedem, bunica. Bunica, cum e cu virusul coronavirus? Cum te simți? Am febră. Hai, nu glumi așa pe vlog. Noi ne-am pus să mâncăm, după cum vedeți, zeamă. Da, recunosc, n-am mâncat nimic astăzi, dar asta este foarte rău, voi să nu faceți așa. După ce o să mâncăm, o să mă pun să filmez mai departe pentru voi, să vă zic părerea mea despre coronavirus, pentru că altceva nu am ce să fac, deci trebuie ceva să fac. Și cred că o să filmez mai multe vloguri în perioada asta, pentru că o să profit de momentele astea cât stau acasă. Deci eu mă pun să mănânc și vedem după aia. Și de seară o să comandăm sushi, mam, nu-i așa? Da. Deci în primul rând ce pot să vă zic pe parcursul acestui vlog
ce am înțeles eu cât am ieșit din casă, pentru că am cam stat în casă zilele astea, aveți grijă de voi că nu e bine. E cam grav. Și nu glumesc, e cam grav. Am văzut ce se întâmplă în oraș, ce se întâmplă de fapt. Nu este adevărat tot ce se arată la televizor, dar unele chestii sunt adevărate, așa că aveți grijă de voi. Nu este sens să vă duceți să vă cumpărați mâncare pe un an înainte. Nu merge vorba de asta. Nu? Trebuie să aveți grijă de voi. Asta este cel mai important, să nu fiți indiferenți. Lăsați-mă să mănânc o leacă. Vă pup! Prieteni, dacă nu putem să ieșim din casă și dacă prietena mea, Vlada, este în Chișinău, eu vorbesc cu ea It's Corona time. la telefon. No, no, no! No, no, no! Da, vorbesc cu ea pe WhatsApp. Hei, Vlada, ce faci? Stau în casă, lăsăm. Mâine te așteaptă în Orhei la mine. Da, eu nu o să merg cu transport public, mă duce tata cu mașina. Da, exact. Și Vlada poartă măști, apropo. Și o să vedeți, să facem... Poți o are, da? Da, da. Chiar dacă stau în casă și nu ies nicăieri, oricum e pe descurc. Oh my god, yay! Super! Și dacă nu merg la sală, să nu credeți că nu fac sport acasă și o să vedeți asta mai târziu că fac sport acasă. Și probabil și Vlada face la fel. Da, eu tot am abonament la sală. Nu, adică nu faci sport la sală, dar faci acasă sau nu? Da. Clar. Am vorbit cu profesorii pentru că primim teme în fiecare zi pe care trebuie să le rezolvăm, exerciții, proiecte de făcut. Ce vreau să vă zic eu despre coronavirus? În primul rând, după părerea mea, noi n-ar trebui să facem atât de mare panică, pentru că cu siguranță noi cei din România sau din Republica Moldova nu vrem să ajungem ca cei din Italia, nu vrem să ajungem să nu avem voie să ieșim nicăieri, să avem motive pentru care să ieșim afară. Pentru asta ar trebui să stăm cât mai mult în casă, să folosim dezinfectant. Dacă avem nevoie să mergem undeva, să folosiți mască. Neapărat că vă întoarceți acasă să vă spălați pe mâini cât mai des. Cât mai des. Chiar dacă stați doar în casă, spălați-vă pe mâini cât mai des. Folosiți dezinfectant, pentru că asta este foarte important. Aveți grijă de voi, prieteni. Și încercați să nu mergeți în locurile foarte aglomerate și cel mai bine este să stați cât mai mult în casă. Decât să stați în casă timp de o lună, două, mai bine stăm acum o săptămână în casă până trece toată chestia asta, pentru că virusul va trece dacă o să avem grijă de noi. Așa că, prieteni, nu mai panicați atât de tare, cel mai bine este să stați în casă și asta nu este atât de greu pentru că sunt o grămadă de chestii pe care puteți să le faceți în casă și eu nu glumesc, pentru că dacă să ne gândim așa, cine nu și-ar fi dorit să se îmbolnăvească? Cine nu și-ar fi dorit să stea în timpul școlii acasă? Toată lumea vrea să stea în timpul școlii acasă. Așa că acum aveți ocazia, nu aveți școală, stați cât mai mult acasă și faceți cât mai multe chestii productive pentru voi. Cu siguranță cu toții primiți teme pentru acasă de la profesori, așa că nu uitați să faceți temele, pentru că când o să ne întoarcem la școală, cu siguranță o să primim note pe temele pe care le-am făcut în acest timp. Așa că, prieteni, eu mă pun să fac acum sport pentru că mergeam la sală, iar acum nu mai pot să merg la sală. O să fac sport singur acasă. Zic să ne apucăm de sport. După aia o să mă pun în pat să stau un pic să mă uit la un film și o să mă culc. Eu m-am schimbat în pantaloni sportivi, am rămas în același tricou și mă apuc de făcut sport. Eu am terminat de făcut antrenamentul. Nu v-am arătat chiar tot ce am făcut, dar cam așa fac eu sport acasă. Este foarte bine să ne ocupăm cu sportul, chiar și acasă. În orice caz, eu vă pup pe toți, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest video. Noi urmează să comandăm sushi, cam așa petrec eu o zi în carantină. Dacă vreți să mai fac videouri de genul despre coronavirus, ce puteți să faceți voi cât stați acasă, dacă vreți să fac un video de genul acesta, dați un like acestui video, să știți că vă iubesc enorm de mult, vă pup pe toți și pe data viitoare. Aveți grijă de voi,
pentru că asta este cel mai important. Da, și nu uitați că concertul de pe 13 iulie nu se anulează, așa că puteți să vă luați bilete din linkul din descriere. Eu vă pup pe toți și pe data viitoare, prieteni, vă iubesc, pa!